Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Eu sunt Nina pentru cei care nu mă cunosc și mă bucur să vă am alături atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară pe acest canal. Azi, așa cum v-am obișnuit, voi face o lectură atemporală, o lectură fără limită de timp, pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, nu uitați un aspect important și anume faptul că voi vă construiți viitorul, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că, sigur, într-o măsură mai mică sau mai mare, sunt și alte energii, alte persoane care au o legătură cu Zodia Săgetător. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus, Ascendentul în Zodia Săgetător, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Dacă nu veți rezona cu această lectură, puteți, desigur, viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi Ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Așa că, dragii mei, haideți să vedem care este energia actuală sau situația, mai bine spus, pentru dragii mei din Săgetător. Haideți să vedem. Și avem parcul și coasa. Dragii mei, aș spune că situația actuală este una în care unii dintre voi e posibil să fie avut ceva de a face poate cu partea asta medicală, mai ales că avem și coasa. Poate că ați trecut printr-o situație medicală care a necesitat atenția medicilor, posibil pentru unii dintre voi. Sau poate că ați încheiat, dacă nu vorbim de partea asta medicală, putem vorbi de situația în care ați încheiat, ați tăiat, ca să zic așa, legătura un pic cu societatea sau cu, aș zice eu, poate cu anumite persoane care au legătură cu viața voastră profesională. De ce spun acest lucru? Pentru că coasa, în general, ne vorbește de lucruri care taie, da? Și cum vorbim de parc, care este o carte care ne vorbește de socializare, de societate, de tot ceea ce ține de partea asta externă a vieții, cumva unii dintre voi ați tăiat orice legătură poate cu anumite persoane. Din anumite motive, desigur. E posibil ca ceva din prezent să ajungă la finalul său firesc. Poate în domeniul profesional, aș zice mai mult, este un moment în care parcă ai vrea să vezi rezultate în urma unui efort depus vis-a-vis mai ales de partea asta profesională. Și aș spune că dacă erați în așteptarea unui, a unui răspuns, poate, cumva parcă v-ați cam săturat să tot așteptați. Alții, de exemplu, pot să pună capăt unui job. Poate unii dintre voi, nu știu, lucrați în domeniul ăsta al gastronomiei sau al lucrului, în general cu publicul, al interacțiunii cu publicul și e posibil să fi pus final, poate unui job relaționat cu aceste activități. Se poate și acest lucru. Haideți să vedem ce ne spune tarotul pe partea asta profesională pentru dragii mei din Săgetător. Și avem așa. Avem un 3 de cupe, mă scuzați, o regină de cupe și un rege de foc sau un rege de bâte. Dragii mei, într-un trecut nu foarte îndepărtat,
se pare că ați avut ceva succese pe planul ăsta profesional, da? Pentru că avem o celebrare aici, avem comunitate, avem lucruri bune, da? Care au venit în viața voastră. Aș spune că, cel puțin din punct de vedere profesional, totul a fost destul de mulțumitor, așa, ați avut un ambient foarte, foarte bun din punctul ăsta al muncii. Și în prezent avem o regină de cupe. În prezent avem o regină de cupe care îmi vorbește de o reușită într-un proiect creativ, într-un proiect pe care tu l-ai elaborat. Aș zice că ori apare cineva sau a apărut deja o persoană nouă care te poate ajuta în dezvoltarea acestui proiect, ori aș spune că dacă vreți să vă deschideți poate propria firmă, există totuși cineva care ți-ar putea deveni un foarte, foarte bun aliat. Într-un viitor apropiat aș spune că dați dovadă de foarte mult curaj, nu o să vă opriți, vreți cu tot din adinsul ca acest proiect să vă iasă cu acest rege de bâte și aș spune că într-adevăr mi se întărește această idee că există cineva în care chiar puteți avea încredere sau care vă poate ajuta să, poate, nu știu, să dezvoltați acest proiect sau pur și simplu dacă vreți să căutați un alt job, să vă ajute să-l și găsiți. Aș spune că urmează o perioadă pe plan profesional în care nimic nu te poate opri, nu-ți mai este frică nici de provocări, nu-ți mai este frică de absolut nimic. Încerci să vezi lucrurile din punctul ăsta de vedere profesional pe termen lung, da? Să obții poate un job pe termen lung sau să faci un proiect pe termen lung și chiar dacă unii dintre voi posibil în acest moment să treceți așa printr-o pasă mai proastă din punctul ăsta de vedere profesional, este o perioadă temporară, nu va dura foarte mult și cum am mai spus, apare chiar de ambele cărți, îmi apare acest ajutor, acest sprijin din partea unei persoane care chiar crede în proiectul tău sau care chiar vrea să vă ajute. Aici am zodii de foc, la fel ca și voi, berbec, leu, săgetător sau zodiile de apă, rac, pești sau scorpion. Asta dacă vă spune ceva. Haideți să vedem pe partea asta materială pentru dragii mei din săgetător în următoarea perioadă de când urmăriți această lectură. Pe partea bănuților ați traversat o perioadă destul de critică, aș spune. A apărut în viața voastră o schimbare bruscă care v-a cam dat toate planurile peste cap din punct de vedere financiar. Și dar ați învățat și niște lecții importante în ceea ce privește banii. În prezent avem un paj de spade care îmi vorbește tare mult de analiză. Se pare că în prezent aveți idei bune, analizați mult mai bine situația, chiar dacă încă nerăbdarea, lipsa răbdării încă nu a dispărut, dar exact așa cum am mai spus, ați învățat o lecție importantă a tot ce s-a întâmplat în trecutul vostru apropiat, în care v-ați dat seama că de multe ori e bine să nu spui chiar toate lucrurile tale intime, strict personale și mai ales referitoare la bani oricărei persoane. Pentru că e posibil în acest moment să fiți un pic dezamăgiți față de anumite persoane în care voi ați avut încredere și care v-au cam înșelat încrederea. Într-un viitor apropiat, cu acest paj de bâte, aș spune că veți trece printr-o perioadă, din punct de vedere financiar, în care eu aș spune că încet lucrurile cumva se pot rezolva. Nu știu, ori vi se va mai pune ceva bănuț la salariu, ori vei avea un câștig foarte neașteptat care încet te va echilibra și te va motiva
să mergi înainte, da? Va fi un lucru total neașteptat. Dar aș mai avea ceva de spus vis-a-vis de acest pași. În acest moment ar fi bine să nu faci cheltuieli care nu și-au rost așa, da? Pe lucruri care nu sunt chiar atât de necesare. Și eu aș zice că în cazul în care încă persistă anumite probleme din punct de vedere bănesc, ori analizezi mult mai bine situația în așa fel încât, cum să spun eu, să reușești să treci peste, ori, cum am mai spus, apare o cantitate de bănuți care îți intră într-un mod total neașteptat și care te va echilibra. Da? Este o cantitate care poate veni, nu știu, ori un împrumut, ori, cum am mai spus, printr-o creștere salarială sau poate, nu știu, o sumă de bani la care tu te aștepți mai puțin, da? Și care te va echilibra. Haideți să vedem, pe partea dragostei pentru cei care sunteți într-o pereche, avem un 10 de cupe, un trecut destul de bun, cu o familie frumoasă, cu dragoste, cu înțelegere. Haideți să vedem. Un 7 de spade în actualitate. Dragilor, cu acest 7 de spade, se pare că în relația voastră încrederea are un cuvânt foarte mare de spus. E posibil pentru unii dintre voi să existe anumite lucruri care nu s-au spus la timpul lor. E posibil, nu știu, dacă unii dintre voi poate v-ați gândit, ați avut așa o gândire mai negativă vis-a-vis de perechea voastră, și asta poate din cauza faptului că la un moment dat, în anumite situații, cumva ceva nu v-a convenit. Dar ați tăcut, nu ați spus și lucrurile astea s-au cam strâns. În prezent, e posibil să apară anumite consecințe. Și acest 7 de spade îmi spune că, nu știu, parcă vă este greu, să spuneți, vă este greu să manifestați ceea ce vă deranjează. Dar această carte vine și ca un avertisment. În general, 7 de spade este, în general, dar nu neapărat aici, este cartea care vorbește de trădare, de minciuni, de, cum să spun, de teama de a fi înșelat. Cumva aici s-a pierdut un pic din încredere. Aici s-a pierdut din încredere și eu aș spune că următoarea perioadă, faptul că s-a pierdut din încredere și faptul că sunt lucruri care nu se spun, nu va face altceva decât să aducă anumite conflicte cu acest 5 de bâte, din păcate. 5-ul de bâte pe partea asta, dragoste, vorbește de tensiuni. De tensiuni, de conflicte posibil influențate de persoane din exterior și care cumva alimentează toată această neîncredere, alimentează toată această stare de, cum să spun eu, de alertă în care tu stai. Nu știu eu dacă chiar sunt motive reale sau nu, dar ce pot să vă spun cu siguranță este că toate aceste stări sunt alimentate de la persoane din exterior. Așa că ar fi bine să analizați foarte atent și să vedeți cam în cine puteți avea încredere și în cine nu. Haideți să vedem pentru cei care sunteți singurei. Cei care sunteți singurei, ați avut o perioadă, aș spune, în
în ultima vreme, într-un trecut apropiat, aș spune, ați cunoscut pe cineva care are o situație financiară destul de bună. Și eu aș spune că acum asta este. Asul de monede îmi vorbește de o nouă iubire, dar o iubire, aș spune, în care tu va trebui să faci niște schimbări, ori tu, ori persoana respectivă va trebui să faceți niște schimbări și nu știu de ce, dar persistă un pic interesul material aici. Acum nu știu dacă e din partea voastră sau din partea celelalte persoane, dar aici apare un interes material. Într-adevăr, apare un nou început, avem și un 6 de spade care vorbește de a merge înainte, posibil cu această persoană cu care nu prea sunteți voi, poate nu sunteți chiar în clar așa, dar din câte văd eu aici, această persoană are suportul familiei și are un suport material destul de bun. Există într-adevăr oportunitatea de a avea un nou început cu această persoană, iar într-un viitor apropiat aș spune că acest 6 de spade vine cu, cum să spun eu, cu posibil o călătorie. O călătorie în care cumva veți reuși să treceți de această tranziție dură, să lași în urmă lucrurile care nu te-au mai mulțumit și cumva să-ți vezi de viață, să-ți vezi de drum. Este foarte interesant. Stați așa că nu pot să vă las chiar așa. De ce? Pentru că totuși aici, dacă apare interes material, cumva pe voi nu prea vă interesează. Haideți să vedem un pic, cam clarificăm 6 de spade, să vedem cam care e situația. Ori nu vă interesează pe voi, ori chiar sunteți dispuși poate să mergeți la... Lucrurile nu sunt clare, dragilor. Lucrurile nu sunt clare. Și asta vă face să... Da. Și nu sunt clare de ce? Pentru că apare materialismul. Așa cum v-am mai spus, există un interes acut de bani. Adică o relație care se bazează și care pune accent foarte mult pe partea materială. Și dacă, de exemplu, poate voi nu vă încadrați în parametrii pe care vi impune această persoană, cumva preferați să mergeți mai departe sau persoana preferă să meargă mai departe, dar fiind lectura voastră, eu cred că voi sunteți cei care vreți să mergeți mai departe. Intuiția vă spune că ceva nu este în regulă, avem diavolul, avem în acest pachet de cărți mândria, dar trebuie să vă spun că sunt, cum să spun eu, parcă nu mai vreți să trăiți în iluzii. Este foarte interesant că ambele arcane majore îmi vorbesc de iluzii, cum să spun eu, care îți aduc confuzii, iluzii deșarte. Și bineînțeles avem chestiunea asta cu materialismul, care, sinceră să fiu, două variante mari și late, dragilor. Ori vouă nu vă convine și această relație o lăsați în urmă, cea mai este aspectul pe care mi-l transmite tarotul așa în primă fază, și mai avem o variantă în care sunteți pur și simplu, vi se întoarce spatele pentru că există un interes material din partea persoanei respective. Dacă în acest moment e posibil să apară așa o tentativă de început de relație, da, cu acest as de monede. Dar ori această nouă șansă, nouă relație va impune niște schimbări, vi se vor cere niște lucruri pe care eu aș spune că nu le acceptați și atunci mergeți mai departe. Haideți să vedem ce mesaj are grădina mistică pentru voi, grădina magică, un mesaj pentru dragii mei din
Săgetător. Frumusețe. Îndrăznește să fii tandru și puternic vulnerabil. Este un mesaj foarte interesant. Ne vorbește deci de frumusețe și îndrăznește să fii tandru și puternic vulnerabil. Cred că unii dintre voi, poate în urma multor eșecuri, ca să zic așa, sau experiențe neplăcute, hai să le zicem așa, ați, cumva, vedeți, poate ați înglobat așa pe toată lumea în aceeași căruță. Și poate că nu mai vreți, pentru că ați fost răniți, nu mai vreți să fiți vulnerabili. Totuși, frumusețea, de multe ori, în persoane, nu neapărat în voi, în persoane, vine atunci când când dă dovadă de foarte multă tandrețe. Asta înseamnă de foarte multă, cum să zic eu, faptul că aparent ești vulnerabil, în anumite momente din viață te fac să fii foarte atrăgător. Și poți atrage exact persoanele de care tu ai nevoie. Tandrețea, de asemenea, este vecină cu sensibilitatea. A fi tandru, a avea această calitate, cumva dă dovadă, arată lumii, de fapt, un caracter sensibil. Și de multe ori, bun, că mulți dintre voi poate că ați avut de-a lungul vieții voastre, ați atras exact persoanele nepotrivite care poate au încercat să profite de tandreța și vulnerabilitatea voastră, dar în același timp trebuie să vă spun că în momentul în care avem acest soi de sensibilitate în noi, putem atrage și persoane care chiar cu adevărat să vrea să ne sprijine, să ne ajute. Și cumva acest mesaj e o readucere aminte a faptului că frumusețea, de fapt, vine și din această sensibilitate, pe care sunt sigură că mulți dintre voi o aveți. Și de multe ori încercăm să nu arătăm sensibilitatea pe care o avem, tandrețea pe care o avem, pentru că în felul ăsta considerăm că devenim chiar vulnerabili și alții pot profita de noi. Doar că, ce să vă spun, sunt situații în care chiar lumea trebuie să vadă acest lucru, sau anumite persoane cel puțin trebuie să le vadă, să vadă cât de sensibili suntem, să vadă că avem și noi suflete și că avem o latură sensibilă. Cred că cam asta a vrut Grădina Magică să vă transmită. Să nu uitați totuși să scoateți la suprafață, cel puțin în fața unor persoane care chiar merită acest aspect. Știți că era o melodie pentru dragii mei români care se uită, o știu foarte bine, de a formației Holograf, care la un moment dat în titlu spunea "Și bărbații plâng câteodată". Da? Asta nu înseamnă că dacă sunteți bărbați, nu sunteți sensibili. Toți suntem sensibili. Doar singurul, cred că, impediment ar fi faptul că poate partea masculină, sau sunt femei care au o parte masculină mult mai accentuată și care foarte greu își arată sentimentele, își arată sensibilitatea. Dar în general se spune că despre bărbați că, domne, nu trebuie să te vadă lumea că plângi. De ce? Pentru că cumva ar fi o lipsă de, cum să spune, de bărbăție, ceea ce mie mi se pare un pic demodat, sărit deja din contextul vremurilor pe care le trăim. Așa că, dragilor, câteodată e bine să vă exteriorizați, să vă arătați sensibilitatea, tandrețea și
ceea ce vă face pe voi mai sensibil, atâta doar că trebuie să știți cui trebuie să o arătați. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult pentru atenție, pentru prezența voastră, vă mulțumesc pentru like-uri, vă mulțumesc pentru comentariile frumoase, pentru tot ceea ce voi faceți prin aceste gesturi mici, dar atât de importante, în așa fel încât aceste lecturi să ajungă la cât mai multe persoane și în felul ăsta să mărim așa încet, încet această comunitate frumoasă a florilor de lotus. Până data viitoare când ne vom revedea, numai bine vă doresc, multă înțelepciune, sensibilitate și multă energie pozitivă. Până la următoarea lectură, să fiți iubiți, dragilor!